și în putere. Și cu ăștia, cu bănuții corespunzători, privatizat, înțelegi tu? Că îi las mai de mama lor. Sunt săraci, aoleu, și extenuați, și salariați, și vai de mama lor, și nemâncați, și cu alimentație deficitară, conform cu leafa indexată de Văcăroiu, fost Olojan, fost... Dar ce de capul meu, aoleu, Fane, tu vrei să mă lași nevastă de lefegid în perioada de-asta de tranziție? Amărâți de ăștia, vai de capul lor, care să-și umfle burta cu pâine și care doar să miroasă friptura. Muriși tu, Fane, care nu-ți lipsea mușchiulețul. Și finișorul ca sângele taurului. Păi de frică după ce beau o sticlă de aerei ceva. Cum ai putut să mori tu așa de bruscă? Ce simpatic erai când după ce... Și deși ea este puțin mai mare ca tine, dar nu se poartă, că doar asta este moda și noi suntem în pas cu moda, cred că ar fi, nu știu, așa din ce văd, nu vreau să vă umflu, Ionuț, că tu ai zis că nu-ți place nici ție, dar cred că ați face o pereche frumoasă. Acum... Rămâne de văzut. Rămâne de văzut, da. Deci n-a mai mers relația, Da. fata a ales părinții. Da, și... Tu ce ai făcut? Ai plecat. Da, normal. Regrete ceva? Normal. La oricine, dacă pui un sentiment, e normal că... Și de mult timp stai singur. De anul trecut. Și ai luptat pentru a păstra această relație sau ai renunțat? Da, dar nu s-a putut. Și la un moment dat am renunțat. Sağ olun. Dualarınızı eksik etmeyin. İşimize sıkı sıkı sarılıp döndüğünde eskisinden daha güçlü bir fabrika teslim edeceğiz. Sevgili eşime. Değil mi? Elimizden başka bir şey gelmez. İyi günler. Teşekkür ederiz. Demek böyle alacaksın intikamını. Abartma istersen. Alt tarafı ayda işte 600 bin, 700 bin lira daha az para girecek elinin cebine. İntikam alacak olsam fabrikayı kökten verirdim. Ha bir de bu Bursa civarındaki bütün servis işlerinin Tahir Oğuz'a verilmesini istiyorum. Kim bu Tahir Oğuz? Hiç duymadım ismini daha önce. Kalkabilecek mi bütün bu işleri? De relaxare în domeniul sportului. Deschiderea este la toate categoriile de vârstă. Copii, juniori, seniori. Se pot organiza competiții sportive, dar atenție, în anumite condiții. Ordinul reglementează activitatea sportivilor de performanță, adică, pentru a fi foarte bine înțeles de toată lumea, a tuturor sportivilor legitimați la un club, de la cei mai mici până la cei mai mari. Se pot deschide așadar competițiile în aer liber pentru sporturi individuale. Se pot redeschide în aer liber competițiile la acele sporturi de echipă. Atenție, după condiții menționate în ordine. Adică, la orice Iertați-o, doamna are o criză de nervi. Hai să mergem. Mulțumim frumos. Mario, te-am căutat pentru că m-am decis să merg pe mâna ta. Bineînțeles, asta în cazul în care și Sica este de acord.
Ce facem? Cu ce începem? Aranjăm băutura, aranjăm pupitru, aranjăm muzica. Ce facem mai întâi? Este mega dezastru. Uite, acum doar ce-a spart un de șervețele ca să poată să le pună pe mese. E foarte mișto atmosfera de aici, ne place foarte tare de oamenii ăștia de la stage și, din fericire, trebuie să ne apucăm de treabă, că avem de strâns o grămadă de chestii și de așezat alte chestii, gen pupitru, pentru că Mihail nu s-a montat. Energie în treaba lui acolo, de a nu mă montez, dacă nu mă montez eu, ăla nici că mă montează, așa că mă scuzați. Întreb în legătură aici, mă duc să mă montez, că altfel... ये छोटा था ना, मैं डेली ट्राई करता था, डेली फेल होता था और साला ये डेली मेरे पर हंसता था। बहन मानता था तेरी माँ को, बहुत तंग करती थी वो मुझे। रोज आकर कहती, आज इसकी मदद करनी है, आज इसकी मदद करनी है। अपने से ज्यादा हमेशा दुनिया की फिक्र थी उसे। इब्राहिम की बहन की शादी, दिनेश का MBA, पूरी रिपोर्ट है मेरे पास। हाँ हाँ बाबा, लेकिन ये सब जानता हूं। Ideea la copil că i-a spus ei cineva că nu mai este bun pieptul. După asta, după 2 zile a venit acasă, la o săptămână a luat copilul și a plecat la un individ la Periș. A stat 1 an de zile acolo, el îi dădea toți banii mamei lui, iar ea îl întreținea cu țigări și bere din indemnizația copilului, iar eu de 2 ori pe săptămână îi trimiteam copilului Pampers, lapte praf și tot ce trebuie. Dar copilul în acest timp, cât a fost ea plecată 1 an de zile, copilul a fost la ea? A fost la ea, da. Cu acel bărbat la care ea trăia, da? Da, da. Bun, și dumneavoastră îi trimitați în continuare Pampers și toate cele necesare copilului și cât asta? Dish out. Maybe you could switch over to the purple nurple. I already gave one a Mayhofer. It's just, I don't like sleepovers. That's all. And why is that? Come on, Billy. You can always trust the fat guy. I'm not going to tell anybody. Cross my heart, hope to die it. Sometimes wet the bed. What? I sometimes wet the bed. Oh. You know what? I had the same problem till I was darn near 10. Really? What did you do at sleepovers? An excellent question, my young friend. I think you'll be intrigued by the answer. Get that equipment off the ground. Kritikus vagy, mi alapján döntöd el, hogy valami jó vagy nem jó? És azt már értjük, hogy miért akarod elmondani. Amikor a Csillagszületikbe elhívtak, hogy legyek én az egyik zsűritag, akkor én azt a lehetőséget kaptam meg, hogy a zsűrizés valódi jelentését ebben a végtelenül kereskedelmi médiában. That's not mood lighting, is it? No, I didn't think so. Harming device. There's more of these. Always 8 numbers, counting down the closer we get.
can stop it, Jake. Come on. This is your world, Jake. It's just you. Finish the story. I don't know how. Beautiful. I can't hold on. Who's the fairest of them all now? You can stop it. You know the story. No, wait. It's you. I can't. It's you.